copii, să ai priviri nevinovate, în tot ce faci să fii umil, cu prietenii drăguți, gentili, lipsit de orice răutate. Ce bine e să fii copil, să porți în suflet bucuria, să-ți fie cugetul fragil, neîntinat de-a lumii stil, ce poartă în sânul ei mândria. Să fii ca el de fericit, creștine, cum e copilașul, când știi că și tu ești iubit, de-un braț de tată ocrotit, oricând te-ar ataca vrăjmașul. La răutate, fii ca el, cum el e gata de iertare, iar dacă nu trăiești la fel, în noul strălucit castel, în cer nu vei primi intrare. El nu-i viclean, nici prefăcut, cum deseori maturizarea ascunde sub priviri de lup, fățărnicii de necrezut, fără să știe adunarea. Ce bine-i să fii copilaș, cu sentimente naturale, să-i poți iubi și pe vrăjmași, să fii cu adevărat urmaș pe-a mântuirii drept de cale, să fii ca cel din nou născut, din duh, din apă, din iubire, căci dacă nu, ești fiu pierdut, că n-ai voit și n-ai crezut în Domnul Marea Mântuire, căci Dumnezeu e drept și sfânt, iar răsplătirea Lui e mare la toți acei de pe pământ ce-au ascultat de-a Lui cuvânt în orice împrejurare, căci tânăr cu adevărat e caracterul înnoit, să-ți fie cugetul curat și simțământul nepătat de Duhul Lumii învechit. Să fii ca Abel, nu ca Cain, ca Iosif, nu ca Absalom, ca și tânărul Beniamin, iubit de Tatăl tău divin. Să fii adevăratul om, să fii așa ca Samuel, în templu la altar să stai, în rugăciuni ca Daniel, să fii ca Timotei model, exemplul tuturor să dai. Să fii ca tânărul voinic, să învingi pe Goliat cel rău, să fii tu fiul cel mai mic, întotdeauna, nu-i nimic, căci mare este tatăl tău. Să fii ca și Isaac supus, să urci cu lemnele în spate, căci fiecare avem de dus o cruce la Golgota sus, așa ca întâiul nostru frate. Surori, n-ați vrea să fiți și voi așa ca tinerii Scripturii, să fiți ca fata de la oi sau ca Estera în război, luptând cu duhurile urii. Să fiți ca roaba lui Naman, așa ca tânăra miloasă, ca Rut în sol de zi pe lan. Să fiți ca sora lui Laban, doar pentru soțul ei frumoasă. Să fiți ca Marta, gospodine, ca Lidia, ascultătoare, luând uleiul de măsline, să-l așteptați pe cel ce vine, așa ca cele cinci fecioare. Să fiți Maria în iubire, spărgând al inimii ucior,
pentru Iisus cerescul mire, dorind mereu a lui venire, privind spre cer în sus cu dor, să fiți ca tânăra aleasă, ca păzitoarea de la vie, să fiți a mirelui mireasă, cu haina albă și frumoasă, la nunta cea din veșnicie. Iar dacă nu veți fi așa, chiar ca un copil la răutate, cu nici un chip nu veți intra la nunta ce se va serba sus în cereștile palate. Fă, Doamnă, cercetare vie și fă-ne chipul tău, dezbracă-ne de orice mântrie, să fim a ta împărăție, cu noi să fie Dumnezeu, cuvântul tău fă-l să pătrundă în fiecare pe deplin, prin Duhul Sfânt cerească undă, cei ce aud să și răspundă cu aleluia și amin. Fă să purtăm a ta statură, înțelepciunea ta, Iisus, îmbracă-ne cu a ta natură, cu acela sel și armătură, pe calea care tu te-ai dus. Să semănăm în toate ție, să fim ai cerului eroi, să fim fântâni cu apă vie, iubirea ta din veșnicie să curgă necetat în noi, să avem aceeași țintă în față, privirea numai înainte, cum tu ți-ai dat a morții viață și ai biruit a morții ceață, să avem aceleași simțăminte. Fă să fim copiii tăi, Părinte, a tale fiice și ai tăi fii, împodobiți cu haine sfinte, aprinși de flacăra fierbinte, cu râvnă să-ți putem sluji. Iar până când vedeam umorul și strălucirea slabei tale, trimite-ne în piept fiorul, pe Duhul Sfânt Mângâietorul, lumină pe a noastră cale. Amin. Amin.